Programul Startup Nation 2018 intră în linie dreaptă, dar vine cu o serie de dezavantaje pentru antreprenorii din București, Cluj și Timiș. Până la finalul acestei luni, pe site-ul Ministerului Mediului de Afaceri se află în dezbatere publică proiectul ordonanței de urgență care prevede demararea programului Startup. Față de anul trecut, sunt depunctați antreprenorii care provin din zone unde densitatea afacerilor este mare. Automat, primii care pierd sunt antreprenorii din București și Cluj, unde există afaceri multe. Față de anul trecut, primesc punctaj mai puțin ideile de afaceri din industriile creative și din zona IT. În schimb, au șanse de reușită ideile de afaceri din zona serviciilor. Haideți să vedem care sunt celelalte modificări aduse noului program Startup Nation. Spre deosebire de ediția de anul trecut, în acest an antreprenorii pot solicita și primi un avans de cel mult 30% din valoarea proiectului. Alte modificări se referă la criteriile de selecție a proiectelor câștigătoare. Astfel, nu vor mai beneficia de punctaj suplimentar firmele din sectorul IT ca până acum, ci doar cele din sectorul producție și servicii. Fiecare dintre ideile care se încadrează în aceste domenii vor fi cotate cu câte 30 de puncte. Ideile care țin de industrii creative primesc doar 20 de puncte în acest an, iar cele care se încadrează la alte activități primesc doar 10 puncte. Densitatea întreprinderilor mici și mijlocii dintr-un județ este un nou criteriu controversat. Vor primi 10 puncte suplimentare firmele nou înființate din județele cu mai puțin de 4 firme la 100 de locuitori. Pentru un loc de muncă nou creat în plus față de cel obligatoriu, se acordă 10 puncte suplimentare față de 20 în forma veche. Iar pentru cel puțin un loc de muncă ocupat de o persoană defavorizată, un absolvent sau un șomer, se acordă 5 puncte suplimentare față de 25 de puncte până acum. Antreprenorii și consultanții financiari critică dur modificările aduse programului Startup Nation și acuză legiuitorii că nu încurajează antreprenorii din zonele dezvoltate ale țării. În loc să promoveze inovația, IT-ul și să stimuleze antreprenorii din centrele universitare, Startup Nation va deveni un program destinat exclusiv celor care înființează gogoșerii, frizerii, firme de pompe funebre, restaurante, șaurmării sau crescătorii de păsări. Finanțăm, de exemplu, firmele de pompe funebre cu prioritate și nu pe cele care inovează în sectorul medical, spun specialiștii agenției de consultanță Frames prin intermediul unei analize făcute pe marginea modificărilor aduse programului Startup Nation 2018. Acesta va porni cel mai probabil în luna noiembrie, iar finanțarea va fi alocată anul viitor. Pentru Startup Nation 2018, finanțarea totală este de 2 miliarde de lei.